Salut YouTube, eu sunt Cosmin, iar astăzi ne vom juca Sambo. Alături de noi este Vlad și Alex, dar care Vlad nu e încă. Este momentan pe Skype pentru mine găsește microfonul, dar e că pe noi acolo pe eu. Da, ne găsim aici. Ce facem noi acum? Mergem să atacăm o mafie. O să vă las serverul în descriere. Am văzut că mi-a zis acolo, în descrierea, în comentarii, să filmez Sambo. Și m-am gândit eu să filmăm Sambo. Dacă tot l-am prins și pe Alex acum, să filmăm. Hai pe cine? Sau se atât? Lasă, să n-ai ce atac pe acum. Bă, da, atacăm. Ok, hai pe cine? Motorii n-am, pe reparație. Poate nu mai avem cu ce să mai întoarcem. Se merge bine, merge. Mergem 40 de frame-uri, 30 mai scade. La 20 văd că n-ajungi. Fii atent, nu urcă aici, pe mine. Mi se pare că era un sinking la... Oare să stai tără? La... acolo. La mașinile alea de stat. Până pe cine să faci content aici. Da, ce vreau să vă zic? Dar cu care să fie cât mai lung ca să poți să fie ceva. Vă mulțumesc pentru... Spune. Nu prea mă sper. Ce vreau să vă zic? Vă mulțumesc pentru... Nu știu, nu știu mai încet. Așa. Ce vreau să vă zic? Vă mulțumesc pentru cei 38 de abonați. Cu plăcere. Și numărul de vizualizări. Mai avem puțin și facem unul dintre abonații tăi. 1200 de vizualizări. Cosmine, ne apucăm de canalul tău? Da. Al meu, dacă e să țin de tutoriale și astea. Da. Tutoriale pe calculator, moduri, chestiile astea. Am și tutoriale, vreau să postez și tutoriale. Tutoriale despre cum să faci un stick butabil. Ca și o să avem mult mai multe videoclipuri, zic eu. What the fuck, ce repede am ajuns. Bine, puteam să ajungem și mai repede, dar eu cel mai bine, eu sunt curăț, dar pot mă pun și mai mult. Iată, vedem asta. Urcăm acum să vă urce. Frate, înțelegi și sensi. Na, că nu am urcat aici. Bine. Ești dunele nisipurilor, nu? Așa scrie în nume. Na, stai. Vezi? Mult mai bine blăzbadele decât cu vața asta. Deci acum am 48-50 de frame. Editezi videoclipul sau nu pui așa? Mă, de obicei l-am pus până acum așa, numai... Da, vrei să editezi de și nu de mișto. Ok. Hai, eu te vreun bine. What the fuck? Poate bubui-mi pe aici. Că nu mai ne întoarce nici cu nimic. E technic. 0%, de fapt, 10% riscuri de a te răsturna. Acum să vezi. Auzi, acum să vedem că, pum, ne-am răsturnat.
Unde te mai bine. Da, bă, mi-a venit ceva. Stai un pic. Ce mă, are im? Are im, Vlad? Nu înțeleg. Are AIM, Vlad? N-are. Păi și atunci ce ziceam, da stop la AIM. Anim. Anim. Ce faci, mă, pe vine sau ce faci? Nu poate să sară. Prea mult. Și pe o să scurtăm un pic drumul. Pentru că m-am și gândit cu... Aoleu, deja mi-e frică. Dar ce vreau să vă zic? De ce vă abonați când vă dezabonați? Frate, te-ai abonat odată, te uiți la videoclipul, dacă îți place, te abonezi, da? Dacă nu-ți place, te mai abona și gata. Și nu vă place, vă abonați, vă dezabonați. Și cum se cheamă, și dislike-ul pentru ce? Spuneți-mi. Citiți în pana mea descrierea aia, că de-aia am făcut descrierea aia. Citiți-o. Nu vă place ce fac? Nu vă uitați la videoclipuri și gata. Nu sunt vorbi. Eu vă trimit la toți videoclipurile mele ce le fac pe Skype. Merg cu 160 și ceva. Precis. Hai că precis acum, că bum. Săracul Senking, l-ai făcut praf. Mamă, ce mi-aș dori să fiu un bulet aici acum. Aoleu, și ce mi-aș dori să fiu un Infernus Second. O să spuneți, vreau să vă zic, știți serverul pe care am filmat eu pe Superstar? Am la bani. Am la bani de 20 de zile. Nu vrei să urci, nu? Nu vrei să urci. Eu n-am postat Stam până acum, deoarece l-am așteptat pe domnul Țăgan, domnul Alex, să vină de la mare. Dar dacă nu urcă, bă, lasă, nu mai forța. Eu nu tracțiunea, bă. Tracțiune 4, fac cu coroț, cu camion. Aoleu, ce mi-aș dori să fie un bulet aici. Și precis că nu e. Vezi cum m-am ascultat. Nu e nicio mașină. Merem capul la mic bani. Oh, urmăresc de atâtea zile un bulet. Rămâi mașină. Mult mai bine. Bă, nu se face așa, uite aici se face. Nu te zici cu robotul. Uite, vezi? Dacă vine și la o dată. Bă, tu nu te piși pe pantalonii mei. Dar eu paite. Da. Zărim cu Senking de aici? Da. Hai să vedem pe rampa aia. Vedem tare. Asta să-mi iau unul. Aoleu.